Pentru nativii leu, ce surprize le mai poate rezerva perioada? Am văzut destul de încercați prin prisma prezenței saturniano-plutoniene pe o casa sacrificiului și totuși nu putem spune că sunt lei, ar trebui să se simtă abandonați de către divinitate sau lăsați în voia sorții și asta deoarece au o foarte mare forță atunci când vine vorba despre reformulare, reinventare, lucruri care țin de suflet și de forța sufletească. Foarte inventiv și pe zona aceasta profesională în care trebuie să vadă lucrurile într-un mod în care totul se schimbă, totul se transformă, pot apărea alte persoane, se pot schimba anumite situații, se pot schimba oamenii care îi ajută sau pe care îi ajută nativii leu. Într-adevăr, există un factor de schimbare semnificativ pe zona profesională, chiar dacă le recomandăm să rămână tot pe zona pe care sunt foarte buni specialiști cu Saturn și cu Pluton în casa 6, dar Uranus în casa carierei aduce un factor de un anumit factor care De ține de neprevăzut, fluctuații, de da. neprevăzut, de... Sau poate schimbarea componenței echipei, colegi Da. noi, Exact, persoane noi oamenii care apar cu care interacționează. Din și... păcate, aș vrea să mai spun un Da. singur lucru, din păcate pentru nativii leu care se știu cu probleme în zona persoanelor, în zona întâlnirii persoanelor mai puțin sincere, acest Marte în casa a 12-a, proaspăt intrat acum pe casa a 12-a pentru ei în zodia racului, antrenează tot soiul de elemente de dușmănie karmică și tot soiul, mai puțin evidente pentru că este casa dușmanilor ascunși, deci puțină prudență, puțină atenție în această zonă în care pot apărea persoane care îi pot sabota, care nu sunt atât de sincere cum și-ar dori leul. Sau invidii, Da. sau pe de altă parte Sau chiar atacuri energetice, vorbind despre casa a vorbim 12-a despre ca... casa Da. 12-a, de aceea oricum semnificația pentru lei, atât cu nodul nord, cât și cu Marte acum, cât și cu Junona, care este asteroidul asocierilor și contractelor, semnificația, după părerea mea, este detașarea. Adică casa a 12-a este o casă care vrea să-ți elibereze sufletul. Ori cu atașamente nu se poate și pentru lei e foarte clar, atașamente exagerate, așteptări exagerate, dezamăgiri exagerate. De aceea ei ar trebui să fie puțin mai observatori, mai detașați. De altfel și fenomenul de lună plină, tot către detașare, fiind atât de plutonian, sigur că e în Scorpion și face și aceste aspecte, iată, un sextil și un trigon cu Pluton, ne ajută să ne eliberăm. Să curățăm puțin la nivel de atașamente. Pe de altă parte, probabil că lei, având fenomenul de lună plină pe casa a patra, ori au încheiat un proiect, ceva care le-a solicitat multe resurse, inclusiv financiare, legate de casă, de cămin, de familie, de securitate emoțională. Ei undeva poate că sunt devitalizați, adică s-a încheiat, ar trebui să răsufle ușurați. Sigur că leii care sunt destul de exigenți cu ei înșiși în această perioadă, datorită prezenței saturniene pe casa existenței zilnice, își pot reproșa anumite lucruri din trecut, legate de investițiile în casă, legate de relații cu anumiți membri ai familiei. Recomandarea, după părerea mea, pentru săptămâna viitoare este să nu se mai victimizeze atât, chiar dacă au investit mult, totuși au făcut un progres, se văd niște rezultate, asta este perioada, ei vor rămâne cu rezultatele. Nu e cazul să... Ei trebuie să-și accepte trecutul și lucrurile bune și lucrurile rele pe care le-au făcut. Dar, așa cum spuneai, din punct de vedere socioprofesional, eu consider că ei sunt foarte solicitați, sunt expuși la factori noi, informații noi. Trebuie să înțeleagă că vor fi mai multe categorii de persoane cu care vor interacționa în perioada imediat următoare. Pe de o parte sunt oamenii pentru care se sacrifică, grație prezenței
lui Saturn, pe casa a șasea. Sunt oamenii care le aduc totuși un factor de bucurie și jovialitate și chiar un factor de noroc, erijându-se în persoane care îi protejează, grație lui Jupiter, în casa a cincea, casa protecției, într-un fel pentru planeta protecției, de fapt, în casa, într-o casă atât de frumoasă a entertainmentului, a chiar a leului până la urmă. Deci sunt apărați, protejați și de persoane cu un umor, cu un factor de noroc care le transferă și lor pozitivă. Factorul de noroc, exact, optimiști, care chiar în situații de cumpănă sau limită prin care, să spunem, ar trece nativii leu, pentru că mai trec prin astfel de situații, nu putem ignora faptul că Neptun se află într-o casă destul de delicată din acest punct de vedere, mai sunt confuzii în viața lor, mai sunt blocaje, mai sunt lucruri care nu ies așa cum își doresc, și acest Jupiter în casa a cincea vine cu multă vioiciune, cu multă bucurie și le propune să fie puțin mai optimiști. Deci s-ar putea să întâlnească, spuneam, nu numai persoane pentru care se sacrifică, ci și persoane joviale, haioase, care vin ca un fel de îngeraș, ca un fel de factor de protecție în viața lor. Dar acum se mai adaugă și a treia categorie, din păcate, să sperăm că nu ne va afecta foarte mult, a treia categorie de persoane care intră în scenă începând de săptămâna aceasta, din cauza intrării lui Marte în casa a 12-a, și anume categoria persoanelor mai puțin bine intenționate sau așa numiții dușmani ascunși. Deci iată, în acest context, leul trebuie să fie atent și să se sacrifice spatele pentru cei pentru care este clar că trebuie să se sacrifice, pentru că nu este bine să refuze oameni care îl solicită karmic pe zona aceasta de ajutor și de sacrificiu, și să se bucure alături de persoanele care apar așa ca un fel de lumină în viața lor, pentru că până la urmă orice perioadă are și lucruri frumoase și lucruri mai puțin liniștitoare. Și zona aceasta, această zona a dușmanilor ascunși care pot ieși la rampă în perioada imediat următoare, este foarte interesantă. Nu trebuie neapărat să se teamă lei sau să facă obsesie din acest aspect, ci trebuie să se gândească cum ar putea să transforme, pentru că știm că Marte în 12 înseamnă transformarea dușmanilor în prieteni, dar și un potențial invers de transformarea prietenilor, prietenilor în dușmani. Cum să facă să nu transforme anumiți prieteni în dușmani, dar și cum să facă să transforme anumite persoane pe care le identifică ca fiind ușor dușmănoase în prieteni. Deci există cu acest Marte în casa 12-a, unde se mai și această posibilitate, pentru că Marte e susținut de Venus, totuși, exact, și de Uranus, e un sextil. Este un acolo potențial pe care leul poate să-l, spun eu, chiar să-l rezolve săptămâna următoare. Nu va fi ușor, dar dacă vom întâlni nativ leu care chiar își propun să regleze conturile cu astfel de situații, cu siguranță vor reuși. Niciun aspect până la urmă nu este atât de ușor de rezolvat. Să mergem mai departe, să vedem pentru nativii